Bine, v-am găsit la horoscopul de marți, 29 octombrie. Căutați ce o fi apărut în ceea ce privește horoscopul lunii noiembrie. Eu zic că sunt vreo 4, poate, filme gata. Dacă nu, știți foarte bine că până pe 31 seara toate horoscoapele zodie cu zodie vor apărea într-o ordine aleatorie. Mars fiind, clar că există și un horoscop al săptămânii pe rol, sper că l-ați remarcat, că e o săptămână cu câteva evenimente de rămas bun. Dar astăzi avem parte de un eveniment rar, și anume o quadratură pe care Venus din Sagitător o face cu Saturn din Pești. Quadratură care a mai avut loc odată anul trecut și va mai avea loc odată undeva prin decembrie anul viitor. Doar de 3 ori pe perioada trecerii lui Saturn prin Pești. Dar e mult de 3 ori, pentru că se poate să fie și 2 astfel de quadraturi. Ne putem gândi anul trecut ce s-a fi întâmplat, în chestiuni legate de suflet, de familie, de sentimente, de ce nu, pentru că Venus cu ce se ocupă? Cu emoțiile vieții noastre, cu iubirile vieții noastre, cu lucrurile dragi nouă. Dar e vorba de o quadratură. O quadratură cu Saturn care parcă a răcit niște sentimente. Poate tocmai asta se întâmplă. Sunt momente în viață în care trebuie să te detașezi de niște lucruri ca să se termine. Cum există, țineți minte, și celelalte aspecte ale perioadei, acel Marte atât de prins în corp de 3 planete îndepărtate pentru ultima oară în viață, Marte în rac vorbește mult de atașamente, de sentimente la care nu putem renunța, de amintiri, de regrete, de lucrurile alea pe care le cărăm în suflet, nu în minte. În suflet mai ales și care zicem, m-am obișnuit cu ele așa, eu niciodată n-am să renunț la ele. De ce nu renunțăm? Pentru că suntem atașați. Ne tragem încă seva de acolo. Ne mai iluzionăm de acolo. Mâncăm de acolo, practic. Ceva care ne ține în viață acum. Și poate nu mâncăm ceea ce trebuie, vreau să spun. Poate mâncăm o travă din unele direcții ale trecutului. O travă neiertării, o travă amintirii, o travă regretului, resentimentelor, lucruri de odinioară care par să fie acum un pic scoase la lumină. Și vine această quadratură dintre Venus și Saturn care poate tocmai asta ne dă un dram de indiferență, bine să spun, de răceală, de detașare, de puțin în pasă. Da, m-a durut, da, m-a terminat, da, m-a dat la pământ. Dar eu trebuie să ies din zona asta de mâl, că stau într-un mâl în care nu înaintez. Cum pot să ieși de acolo? Normal, în momentul când nu-ți mai pasă de lucrul ăla. Indiferență, detașare, înstrăinare, răceală, nepăsare. Când te lasă așa rece o situație. Poate e un lucru care de atâtea ori ne-o fi atins la coardă sensibilă încât ne-am călit de acum. Asta mi inspiră mie un Saturn acolo, un sentiment de la de maturizare, de călire, de atâtea ori ai tăbăcit un lucru că nu mai doare lucrul ăla. Posibil să se întâmple o repetare a unei situații din trecut care altă dată, vai de mine ce lacrimi, ce jale, ce energie am descătușat. Și acum același lucru, ai, ai, Saturn în Pești dă o anumită înțelepciune, o anumită detașare emoțională, acceptare a unei situații, resemnare, poate chiar. Aia e, o să zicem mulți. Da, m-a durut, da, m-am despărțit a mia oară, da, am pierdut lucrul ăsta, drag mie. Lucrul ăsta care odinioară mi se părea esențial, l-am pierdut și de data asta. Aia e, trecem mai departe cu o colecție învățată. Asta mi inspiră mie această quadratură Saturn-Venus. Da, cu un dram de tristețe acolo, că na, când își bagă coada Saturn, numai zâmbete și bucurie nu poate să fie. E ceva care tulbură un suflet. Venus în Săgetător e mai jovială, e mai veselă. E vine Saturn ăsta care îi dă o energie bătrâncioasă, posomorâtă poate chiar, încât, da, e sentimentul ăla cât cade fața, cât îți dispare zâmbetul de pe chip. De ce nu poate să fie vorba și de o decepție? Wow, cât am așteptat eu! Venus în Săgetător poate fi extrem de idealist, idealistă. Am așteptat, am visat, am ridicat ștacheta sus și vine dragul de Saturn și ne retează la
visele astea și idealurile astea, de ce? Ca să nu așteptăm cai verzi pe pereți. Să primim de la viață ce putem obține și să nu visăm aiurea. Și de acolo poate să vină resemnarea, acceptarea, aia e clar, visul ăsta este imposibil, visez aiurea, ia să mă întorc înapoi în realitate, crunta realitate, spărgând niște bule de săpun pe aici pe acolo, acolo unde trebuie. Dacă nu o facem noi, o să intervină o forță mai presus de noi să ne spargă aceste bule de săpun, arătându-ne că fugim după chimere, că nu ne face bine, că e împotriva destinului nostru, poate chiar. Nu trebuie să ne temem de dezamăgiri, pentru că am avut parte de multiple dezamăgiri, dar faptul că e un Saturn în pești mi-e îmi spune că este o lecție de maturizare, de înțelepciune, de aha, de la existențial. Ok, am înțeles-o și pe asta. Da, m-am călit, m-am format din chestia asta, am devenit o bară de metal călit, aceeași bară de metal în fostele teste s-a rupt, e acum de atâtea ori am călit bara asta de metal încât nu mă mai dă nimic jos. Și nu uitați că o să mai avem parte de una și la anul. Deci poate unii abia acum trece prin a doua probă de rezistență a barei noastre de metal și o să mai avem una la anul. Cine știe. Dar cum este acum și cumul ăsta de factori cu planetele îndreptate către Marte, la trecut mă gândesc că se îndreaptă toate aceste teste. Ceva ce de mult trebuia înțeles, învățat, dar n-am putut să ne detașăm. Și cum Marte cere, hai să-mi scot odată ancora din atașamentul ăsta. Că mi-am dat seama că stau degeaba, mă țin cu dinții de ceva care, da, mi oferă o anumită obișnuință, dependență, o stare de rutină, dar pe semne că nu mai trebuie să stau cu ancora în solul ăsta. Pot să-mi trag de aici ancora și să-mi văd de drum într-o altă direcție. Dar cât de greu este să scoți ancora din ceva cu care te-ai încetățenit și care s-a împotmolit. Acolo e adâncă ancora aia pentru unii. Deci faceți un efort să vă detașați, să vă lase rece, să priviți cu așa de parcă ar fi ceva care nu e al vostru din trecutul cu pricina. Experiența trecutului e ca și cum ați vedea un film și nu e povestea voastră. Sau tocmai pentru că ați mai văzut filmul ăsta, știți cam cum se termină povestea. Cam atât am de zis în introducere, de aceea vă invit jos în descriere să căutați minutul și secunda de unde începe zodia care vă interesează, zodia natală, zodia ascendentă, zodia imediat următoare cele ascendente și hai să vedem cum mai închidem o etapă de viață sau cum ne detașăm de ea. O zi bună să aveți, mai ceva ca horoscop! Voi berberi s-ar putea să simțiți această quadratură saturniană ca pe o însingurare. Poate erați într-o relație care părea să meargă bine, înainta, dar ceva s-a infiltrat așa în această poveste. Poveste de iubire, poveste de familie, de ce nu, deci ceva drag, un lucru drag, o atmosferă dragă sau plăcută, parcă s-a risipit. Ori și-a băgat coada cineva, a apărut un terț, un intrus, o ispită, cineva ce n-are ce căuta acolo și care a risipit căldura dintre voi și personajele celelalte sau personajul celălalt. Poate chiar sentimentul ăla că n-aveți ce vă vorbi, că nu se mai leagă nimic, că stați ca doi străini la aceeași masă, că s-a risipit magia. Dar poate nu e totul pierdut la urmă. Cum este o perioadă cu multe schimbări de atitudine după ce ne-am uitat înapoi și ne-am dat seama la ce trebuie să renunțăm, poate tocmai asta faceți voi de ceva vreme. Ați început să descoperiți această problemă, măi, avem această problemă, ce facem cu ea? Nu putem continua în același mod. Există și de mii de variante de a ieși din zona cu pricina. Un efort de împăcare, de reapropiere, de încălzire a camerei alea care s-a răcit, despărțire, dacă nu mai aveți nimic să vă spuneți. Deci sunt tot felul de forme de a ieși din zona asta de înstrăinare, că nu puteți sta așa.
Nu e un compromis, asta e, accept singurătatea, accept străinarea, accept răceala. Nu se poate sta așa. Altfel stați într-o zonă de nefericire, într-o zonă de sacrificiu, de compromis și nu. Înseamnă, nu e o chestiune sănătoasă să stați în zona de, asta de acceptare. Va trebui să cântăriți care dintre variantele pe care le aveți la dispoziție, hai să facem terapie, hai să reparăm, hai să vindecăm, hai să explicăm, hai să schimbăm locul și norocul. Se poate face ceva. Și cum sună acolo un clopoțel de la Marte citire, că Marte privește peste umăr în perioada asta, zice, măi, am fi putut să facem schimbările astea de nu știu câte ori până acum. Nu le-am făcut. Dar acum, tocmai când ne dăm seama că ceva nu e în regulă, hai să o facem acum în ceasul al 12-lea. Da, poate fi legat de familie, familii ușor destrămate, ușor înstrăinate, unul într-o parte a lumii, altul în altă parte a lumii, probleme de părinți-copii, evident și de cuplu. Deci poate acolo doi oameni, sau mai mulți poate chiar, dar hai să zicem doi oameni, erau ei în aceeași barcă, dar parcă nu vă mai unea nimic în cuget și simțiri. Deci trebuie făcut ceva. Ori înapoi în barca asta și putem reîncălzi atmosfera, ori dacă e gheață și nu se mai poate face nimic, hai să ne vedem de drum. Taurul, sunteți foarte sigur pe voi, așa abordați o atitudine de asta de supremație, de detașare foarte puternică. Poate aveți în față un rival, cineva cu care vă măsurați forțele, un dușman de-a binelea, cine știe. Și în fața acestui rival trebuie să vă înfoiați, să păreți mai mare decât sunteți. Puneți o mască pe voi, clar, o haină pe voi, o platoșă, o armură mai strălucitoare. Nu vă reprezintă, dar e necesară în acest moment. Un pic de aroganță, un pic de tupeu, un pic de superioritate în fața acestui rival, care și el se folosește de toate armele. Va fi o luptă acolo între doi rivali puternici, la inima cuiva, la un job, nu știu cum, la grațiile șefului, în care fiecare arată ce are mai bun. Și aveți și voi ceva cu care îl puteți intimida sau eclipsa pe rivalul cu pricina. Dar în toată povestea asta vi se cere un dram de indiferență emoțională. Vă simțiți bizar să puneți haina asta pe voi. Parcă ziceți, măi, dar nu mă reprezintă. Dar există o vorbă, scopul scuză mijloacele. În situația de față e necesară această haină pe care o puneți pe voi. Un pic de obrăznicie, deși n-aveți treabă cu obrăznicia. Un pic de aroganță, deși n-aveți treabă cu aroganța. E o miză pusă în joc și asta cere, hai să zicem, rolul cu pricina. Și de-aia, pentru o vreme, o să vă jucați rolul, ca să vă atingeți scopul, nu? Sau ca să treceți peste o perioadă delicată. Puteți să-l eliminați, să zicem, pe adversarul cu pricina prin această atitudine, nu știu, înfoiată, prin care să-l, prin comparație cu voi, clar că el pălește, dar nu vă simțiți bizar, parcă vă autoamăgiți sau mințiți, da? E o mică minciună acolo, dar, repet, uneori e necesar, încât o să înghițiți așa în sec povestea asta. Aia e, trebuie să joc rolul, pentru că scopul meu e ăla și nu-l pot atinge fiind eu cel original, cel autentic, cel care sunt de obicei. În momentul de față trebuie să jucați această, să vă puneți pe voi această haină, chiar dacă nu vă stă bine. Gemini, pe un anumit plan al vieții simțiți că unele lucruri evoluează. Lent, dar bine. E un progres acolo, e o înaintare de forțe, în timp ce altul, alături, nu se mișcă. Și colo, și colo. Parcă sunteți două roți puse la un căruț. O roată merge, wow, cu ce viteză și ce bine merge, și cealaltă șontâc din groapă în groapă. Nu prea înaintează. Care pe care o influențează? Roata rapidă o să o tragă pe asta șontâc mai bine sau asta șontâc o să o blocheze din evoluție pe cea rapidă? Deci gândiți-vă că asta se poate simți într-un cuplu, într-un tandem, într-o pereche, într-un parteneriat în care sunteți defazați. Clar că trebuie să lăsați roata bună să tragă la căruța asta, la căruciorul cu pricina.
Și probabil roata bună sunteți voi. Ideile voastre, calea voastră de mers, ambiția voastră. Ideal ar fi să vă puneți în joc aceste calități. Pentru că cel de alături, poate e mai gică contra, poate nu știe niște lucruri, că de-aia este un defazaj. Unul, wow, ce bun este, altul e așa obosit un pic. Acum e vremea celui activ, plin de energie. Dacă voi sunteți acela, minunat. Și s-ar putea să fiți voi acela, pentru că este un Jupiter în ograda voastră care vă încarcă bateriile. Dar ce te faci cu obositul ăsta de lături care, da, vă mai trage înapoi, vă mai prelungește efortul sau aveți voi sentimentul ăla că trageți dublu? Păi puteți să trageți dublu, că sunteți doi într-unul, nu? Ca gemeni. Și de aceea va trebui să vă asumați poate o vreme, să vă trageți pe roata voastră tot ce nu poate celălalt să ducă. Racul. Posibil să apară niște mici tensiuni în mediul vostru, ba la serviciu, ba în familie, de ce nu? Tensiuni de la temirce, de la nimicuri, de la detalii, de la preferințe, de la temperatura în casă, de la cum bate lumina. S-ar putea să fie ciondănele absolut inutile, care peste câteva zile nu o să mai conteze, dar se pune un pic cam multă patimă în ele. Și cum sunteți destul de afectat de o grămadă de planete care se îndreaptă către Marte din ograda voastră, o să o luați foarte personal chestia asta. Nu! Dacă cineva vorbește despre mâncare, sarea din bucate, nu cu voi are treabă, ci cu bucatele. Dar o luați ca și cum ar fi despre voi. A, nu-ți place mâncarea mea, deci ai ceva cu mine. Și de la asta, wow, ce furtună de emoții și ce crize emoționale se pot declanșa. Nu, nimeni n-are cu persoana în cauză, ci cu situația în cauză. Dar cum e un moment fragil, sensibil, emoționant, impresionant și toate celelalte de la atâtea planete îndreptate către Marte, toți aveți ceva cu mine, toți. E o exagerare, clar. Nimeni nu are nimic cu voi, ci acceptați că nu puteți fi pe placul tuturor. Sunt chestiuni clar diferite ca viziune, unul îi place sărat, altul nu îi place sărat, așa ca un exemplu. Și tot ce puteți face este să nu turnați gaz pe foc de la o remarcă. Pentru că nu e critică, poate fi doar remarcă. Leul. S-ar putea să ajungeți într-un moment în care vă recunoașteți o anumită neputință, vine să spun, limită. Nu pot, o să ziceți voi. Și poate chiar asta și este. Vă lipsesc niște resurse la momentul actual să puteți duce la îndeplinire o sarcină. Poate chiar o sarcină familială, de serviciu. Și s-ar putea să vă simțiți bizar să recunoașteți această neputință. Cum eu să recunosc că nu pot. E o frustrare interioară a voastră fantastică. Nu puteți recunoaște limita. Și vă dați peste cap și încercați să vă autodepășiți și faceți eforturi duble pentru că nu acceptați, hai să zicem, oarecare înfrângere. Dar nu este o înfrângere. E o asumare a unei limite pe care o aveți. Da, dumne, pot o grămadă de lucruri, dar uite, chestia asta eu nu pot face. De ce trebuie să faceți asta? Pentru că cineva alături poate să o facă. Dar și asta e frustrant. Cum să-i cer ajutorul? Cum să-l trag alături de mine? Vedeți ce război emoțional este în interiorul vostru și totul de la dragul de orgoliu și la draga de mândrie și la draga de încredere absolută în voi. Fără... Nu puteți să vă recunoașteți un atât pot. Că puteți foarte mult. Știți cât puteți voi? 80% într-o anumită situație. Dar ăla 20% vine de la altul. Nu vine 100% de la celălalt. Nu e un 0, eu nu pot. Eu pot 0. Nu, voi puteți 80%, ceea ce e colosal. Dar alături e cineva care vine și completează cel 20%. Dar cât de greu este să-l cereți, dar cât de greu este să-l acceptați în cazul în care vi se oferă. E frustrant, e deranjant, e jignitor, nu știu, e o luptă emoțională acolo colosală în care va trebui să vă luptați. O să puneți în balanță, ce fac? Accept neputința
egal eșec, sau încalc pe orgoliu și cer cele 20% pe care nu le am și asta înseamnă succes. Fecioara, posibil să se schimbe așa hodron-tron niște date ale problemei în viața voastră și nu e rezultatul pe care l-ați dorit. Eu tocmai de-aia am și zis hodron-tron, o situație neprevăzută și știți cum e? În ultima secundă. Imaginați-vă că faceți un castel de cărți de joc. Mamă, ce castel de cărți de joc am făcut, wow, ce mândru sunt. Și exact când pun ultimele sau ultima carte sus în vârf, sună telefonul și mi-a distras atenția și s-a dus tot castelul meu de cărți de joc la care am depus tot ce am avut eu mai bun, am muncit, am resurse, timp, energie, plăcere, tot ce am avut în mine am dat în jocul ăsta de cărți. Dar într-o secundă ceva mi-a distrus toată construcția. De fapt, nici nu cred că e că sunteți vinovat. Nu. Eu cred că este o lecție pe care o primiți, lecția răbdării, lecția concentrării, focalizării, lecția luării de la capăt, lecția acceptării că nu toate ies din prima, lecția acceptării eșecului. Asta primiți într-un astfel de moment. Vă uitați că s-a dus naibii castelul de cărți de joc și unii, într-un moment de ăsta, nu mai fac niciodată așa ceva. Ca uite, s-a dus naibii tot. Tocmai în asta constă. Un fel de aducere aminte, că ați mai trecut prin asta și altă dată când s-a risipit tot și ați luat-o de la capăt și se poate întâmpla oricând din nou. Dar, mamă, ce frustrare acolo, dar ce suferință, dar ce cădere de la nivelul castelului respectiv. Care e problema? O luați de la capăt. Reporniți toată construcția, de la temelie. Ce-o fi? O relație nouă, un job nou, afacere nouă. Că pe undeva n-ați calculat bine acest castel de nisip și de aia, într-un moment de neatenție, de neputință, de ceva, s-a stricat. Nu vă temeți să reporniți motoarele, nu vă temeți să dărâmați de-a binerea castelul, să faceți curățenie și pe terenul ăla o luați de la capăt, indiferent despre ce este vorba. Că poate, așa ca în cântecul de copii, cu podul de piatră, veți face altul pe râul jos, altul mai trainic și mai frumos. Voi, balanțele, o să primiți luna în vizită prin zodia voastră pe parcursul acestei zile și mâine, evident. Și poate luna asta va aduce o direcție, o inspirație, o cale de mers de acum înainte. Poate sub formă de sfat, primiți un telefon, primiți un mesaj, o discuție, așa, în oarecare intimitate cu cineva. Parcă e un secret care vi se spune la ureche. Ce-ar fi să... Sigur că poate fi și propria inspirație, nu neapărat vine de la alții. Poate chiar vine pe căi foarte bizare, așa un beculeț care se aprinde, un vis al nopții, dar e intuiție pe pâine, la urma urmei. Și care vă îndrumă să schimbați cursul unor evenimente. Și de-aia o numesc inspirație, pentru că de fapt vă pune lumina pe o problemă la care nu aveați soluții, arătându-vă că există și altă cale. Alternativă. Ați încercat toate variantele până acum și ceva vă spunea mai, dar sigur trebuie să existe și o altă cale de atac în povestea cu vicina. Și pe semne că apare de la altcineva, aș zice mai degrabă. Și s-ar putea să acceptați această alternativă care se ivește, o a doua cale, o altă cale, mai bine zis, da, un pic așa cu jumătate de gură, cu inima strânsă, nu prea sunteți convinși, e rezervă acolo, e reținere, dar dacă greșește, nu e un sfat și deschideți brațele larg și ziceți, salvatorul meu, nu, cu mare rezervă. Practic vă lăsați condus, practic vă lăsați dus de cineva, parcă vă ia de mânuță și vă duce în direcția aia, dar nu sunteți convinși că e soluția. E soluția. Nu azi, nu mâine. În perspectivă o să vă dați seama ce rol a jucat acest om, ce la momentul oportun a apărut în calea voastră, dar așa, nu acum. Câtă suspiciune acum, dar câtă neîncredere, probabil prezdovezi, probabil
v-ați săturat să duceți voi greu aceste situații, încât vă convine un pic faptul că mașinăria voastră este condusă de altcineva și voi sunteți în dreapta, practic. Altul e la volan. Dar ziceți, bine, hai, mă urc în mașina ta să văd unde mă duci. Dar vă duce unde trebuie. Într-o zi va fi motiv de sărbătoare. Într-o zi va fi motiv de recunoștință pentru felul că v-ați scos dintr-un impas. Pentru că voi nu mai știați ce să faceți. De-aia acceptați îndrumarea cuiva, scoaterea din nămol a mașinăriei voastre de la altcineva, citire, ajutor, cu alte cuvinte. Dar e tare greu, poate greu așa ca ego, ca mândrie, ca stimă de sine, că veți accepta pe altul care să vă conducă mașina. O vreme, evident. Scorpionul. Trebuie să faceți o schimbare cam brusc, așa, de ultim moment. Aveați niște planuri în desfășurare, păreau să meargă bine, dar hop, intervine pe undeva o surpriză care vă dă peste cap planul cu pricina. V-ați trezit în fața unei uși închise. Păi, ce o să faceți? O să vă uitați la ușa aia la nesfârșit? Trebuie găsită o altă ușă, o altă cheie la ușa respectivă. De începeți să întrebați în stânga, în dreapta, pentru că vi se oferă niște resurse. Aveți niște sfătuitori, aveți niște personaje la care puteți apela. Dar parcă și acolo faceți mofturi, selecție. Vin unii și zic, uite, ar fi o soluție bună la problema cu pricina. Da, soarele e la voi în ogradă. Păi cum, eu am cele mai bune soluții, eu am calea cea mai potrivită. Cum am început eu, o să meargă lucrurile. Uneori aveți nevoie de un consultant, uneori aveți nevoie de un tovarăș, uneori aveți nevoie de un companion, dacă nu chiar de un îndrumător. N-ar fi rău să plecați urechea la acest ajutor care vi se oferă. Nu e nimic rău în asta, doar că e poate o altă cale decât mergeați voi. Încă nu sunteți convinși că e cea mai bună variantă, aveți nevoie de niște garanții. Încă știți cum o să faceți? O să-l acceptați pe respectivul să vă arate calea, bine, ia, să văd. Și o să vă convingeți pe parcurs. Nu o să vă alăturați lui din prima încercare. Îl lăsați pe el așa un pic la înaintare și când parcă se mișcă afacerea cu pricina datorită intervenției sale, abia atunci vă alăturați și la final va fi un succes colectiv. Săgetătorul. Venus este în ograda voastră și vă spuneam că este în cuadratură cu Saturn, încât vă simțiți bizar în perioada asta. Ce începe să se formeze și o opoziție la Jupiter, deci draga de Venus nu e ea cea frumoasă și minunată și strălucitoare așa cum vă place. Cât asta s-ar putea să aveți o greutate pe suflet. Poate chiar o imagine de sine ușor nepotrivită. S-ar putea să vă uitați mult timp la voi, într-o oglindă, acolo, în intimitatea voastră, și să vă găsiți toate defectele cu pricina. Unii de natură fizică, alții de natură emoțională, alții de își iau trecutul la bani mărunți, nimic nu mi-a ieșit în viață. E un proces de conștiință pe care vi-l faceți, cu mari furtuni emoționale. Și de asta ar putea, într-un astfel de moment, să aveți nevoie de un sfătuitor alături, de un îndrumător, de un terapeut, de un ghid. Da, un ghid. Un ghid care să vă arate că din starea asta a voastră voi puteți transforma suferința, să zicem așa, sau golul, sau lipsa într-o strategie spre succes. Vă doare ceva? O să vă întrebe terapeutul respectiv, ghidul. Te doare? Mă doare. E, ce-i de făcut? Clar că dacă te doare, trebuie să te duci la un doctor. Asta este diferența între a sta acolo și să te doară în continuare și a mă doare și a acționa. Că de-aia doare, că n-ați făcut ceva în punctul ăla cu pricina. Și vine personajul și mai pune și degetul pe rana voastră, poate vă doare așa de tare încât veți trece la fapte. Mai de gura lui, mai de rușine, mai de când aveți încotro, o să acționați într-o anumită direcție. Aia care vă scoate din durere, vă rezolvă problema, nu o adâncește și mai tare. Dar până nu vă atinge undeva la coarda sensibilă, la ce vă e drag, la stima de sine, la imagine, la ceva important pentru voi, nu,
vă mișcați de acolo. Ba, s-ar putea să fugiți de responsabilitatea asta, să nu o recunoașteți că există, dar va ști acest personaj să vă apese butoanele sensibile astfel încât să vă ridicați de acolo, de unde vă doare, și cu rana respectivă, cu boala respectivă, cu problema respectivă, să vă duceți acolo unde poate fi remediată, unde poate fi vindecată, unde poate fi conștientizată și într-o zi să fiți ca nou. Capricornul vă sfătuiește cineva așa în mare taină cu privire la bunul mers al unei situații. Numai că s-ar putea să vă influențeze, bine să spun, un pic de manipulare acolo și poate fi o manipulare ușor negativă. Vă picură temeri, zvonuri, bârfe, zice lumea, deci vă atinge la o coardă sensibilă, vă picură frică în interior ca să acționați. Nu vă zice lucruri minunate, vai ce bine o să fie, vai ce grozav o să ieși din situația asta. Vă toarnă picuri de frică pentru a acționa. Sigur, frica poate fi de două feluri. Poate fi de aia paralizantă, care nu mai faci nimic, dar poate fi și de aia în care adrenalina intră în funcțiune și mamă ce gesturi eroice fac la frică. O frică de ceva. Frica să nu vă pierdeți jobul, frica să nu pierdeți pe cel drag, frica de orice, frica de boală, frica de sărăcie. Este o frică acolo care atât de tare acționează și cineva știe să o activeze, că din asta va ieși o schimbare de atitudine din punctul vostru de vedere. Tocmai că vă e frică, nu o să stați ascunși sub pat. Și măi, trebuie să fac ceva cu frica asta. Să o vindec, să o confrunt, să văd de unde e, să văd ce pot face. Și veți avea ce să faceți. Și cum v-am spus că este o perioadă ultimativă, pentru că Pluto este la ieșirea din ograda voastră și trimite o grămadă de săgeți în perioada asta de ultima șansă, ultima șansă, poate tocmai asta și este ultima durere, aia mai mare, în privința rănii respective, că abia când te doare maxim te duci și vezi ce-i cu problema. Dacă v-ar durea așa un pic, probabil va dura de mult, dar lasă. Dar acum vă doare așa de tare problema, nu e neapărat o chestiune de sănătate, în unele cazuri poate fi și de sănătate. Acum când e durerea aia insuportabilă pe semne, ziceți, ok, clar, trebuie să fac ceva. Și din toată povestea asta veți lua o decizie foarte înțeleaptă. Vărsătorul. S-ar putea să fiți foarte generos, îmi vine să spun, dar aveți grijă cu cine sunteți generos. Posibil să aveți ceva de dat, de dăruit, de oferit. Ori chestiuni materiale, ori informații, ori prietenie, ori iubire. Uite așa puneți pe tavă cuiva darul vostru. Dar gândiți-vă dacă merită acest personaj darul vostru. S-ar putea să aveți în preajma voastră un mic profitor, un mic, da, un jucăuș care, mamă ce se bucură de prăjitura pe care o puneți pe tavă și se înfruptă. Voi vă simțiți bine că ați dăruit, că aveți de dăruit lucrul ăla, dar ce primiți înapoi? Aceasta e întrebarea. Poate nici recunoștință, poate nici măcar un mulțumesc, poate vă întoarce și spatele, de așteptați-vă la reacții bizare. Poate chiar cu cei pe care i-ați ținut la sân, cum se zice, inclusiv prieteni, inclusiv rude, inclusiv persoana iubită. Voi din dragoste dați, din prietenie, din să-i fiți pe plac acestui om sau pentru că aveți de dat atâtea resurse minunate. Dar nu prea e recompensa potrivită. S-ar putea să se soldeze cu o rană în suflet, rămâneți fără resursa cu pricina, ați dat toată dragostea, ce să-i mai dați, ați dat tot timpul, ce să-i mai dați, dar culmea, la cât sunteți voi de generoși în general și altruiști, parcă și asta faceți. Sacrificiu în continuare. Vedeți că ăla mănâncă precum parazitul tot ce aveți voi de oferit și îi dați mai departe, din dragoste. Unii poate nu din dragoste, unii poate din frică. Frica de a nu pierde, frica de a nu fi singur, frica de a nu pierde ce vi se părea că vă dă personajul cu pricina, că s-ar putea să fiți prinși într-o iluzie, în mrejele acestui personaj și dați, și dați, și dați. Și poate a venit vremea să și deschideți ochii. De aia cântăriți ce dați, cântăriți cui dați, cântăriți dacă merită să mai dați, cântăriți dacă mai aveți ce să dați, că poate a venit vremea și să
întrerupeți robinetul. Sigur că atunci când întrerup robinetul de apă vie, poate și cu scandal, da, e bine și asta. Vedeți mai bine cine mânca de la robinetul vostru de resurse. Deci gândiți-vă ce dați, cui dați, dacă mai dați și așa mai departe. Peștii, Saturn este în ograda voastră și vă spuneam că joacă un rol cheie în perioada asta printr-o cuadratură cu Venus, încât ceva la imaginea voastră, poziția voastră, statutul vostru s-ar putea să acționeze. Dar așa un pic la ego acționează. Poate e o critică, poate e un mic eșec, poate, știți cum este, se zbuduie un pic turn. Și în vârful turnului e imaginea voastră, statutul de care vă ziceam, satisfacția, lucrul ăla de care erați voi cei mai mândri. Acolo e puterea voastră, acolo e strălucirea voastră, ziceați voi. E taman acolo ceva se mișcă, se zguduie. Da, poate o greșeală, poate o mică abatere, nimeni nu-i perfect, pe undeva n-ați făcut ceea ce trebuie, poate aveți concurență, a apărut cineva care vă dă jos de pe pedestalul ăla, vrea să te așeze el acolo, deci poate fi o rană la putere, la poziție, la autoritate, la supremație, la ce vreți voi. Acolo, la vârful vostru, cineva trimite intemperii, cineva trimite săgeți, sub orice formă, hateri, critici, comentatori, de aia care, clar, unde văd un pic de valoare, trebuie să săgeteze. Trebuie să vă apărați într-un astfel de moment. Dacă ce e acolo pe vârf e al vostru, vi se cuvine, nu vreți să renunțați la ce e acolo, scoateți fiara din voi, scoateți luptătorul din voi și se va solda cu un război acolo de apărare. Că e al vostru, e succesul vostru, nu trebuie să îl dobândiți acum. Altul vrea să-l dobândească. Acum voi tot ce puteți face este să-l păstrați, să-l gardați. Că vă aparține, îl meritați, e mândria voastră, e calitatea voastră numărul unu, e iubirea voastră, e fericirea voastră, ce să mai vorbim. Și de acolo vă extrageți voi energia și puterea și binele într-un astfel de moment. Fără lucrul ăla de acolo de pe vârf, v-ați simți dat la o parte, abandonat, trebuie să o iau de la capăt, uite cât de greu am urcat, acum sunt din nou la bază și de aia vi se cere acest efort colosal de a menține poziția acolo sus. Asta este ziua de marți, 28 octombrie, nu uitați de toate celelalte horoscoape care vă așteaptă. Vă pregătesc foarte multe noutăți începând cu luna noiembrie, nu aici, nu pe canal, pe canal vor rămâne aceleași lucruri, dar am niște vești foarte importante în perioada următoare, așa că stați cu ochii pe acest canal de YouTube. Ați văzut și ce cifră frumoasă de abonați s-a făcut în ultima vreme, așa că am planuri mărețe în luna noiembrie. O zi bună să aveți, mai ceva pe un horoscop.